găsit la București. Bine v-am regăsit ori de unde veniți, din Bacău, din Iași, din Timișoara, de la Călăraș, din Dobrogea. Bine ați revenit la București! Este timpul să revenim noi în politică acum! Acum este timpul pieței universității! Din nou! Este aceasta România pe care vă doriți și dumneavoastră? Este aceasta România pe care o dorim copiilor noștri? Suntem pregătiți să facem tot ce putem pentru a ne lua țara înapoi? Pentru aceasta suntem aici. Țara noastră arată altfel. Nu este o țară în care și-a făcut cuib hoția. Nu este o țară în care orice cine crede că poate să ajungă om politic, ajunge în Parlament. Nu este o țară în care, dacă reușești să furi voturi, reușești în cele din urmă să strici și viața altora. Nu aceasta este țara noastră, aceasta este țara lor, iar ei sunt puțini și noi suntem mulți.